Diseară am întâlnire cu o domnișoară ce mă va săruta. Dar chiar din neștire la masă am mâncat ceva ce nu trebuia, dar nu m-am putut abține. Ciorba nu mergea fără ceapă, știi prea bine. Ce să fac acum? Mirosul nu iese din mine. Fete, să-i spun că dacă nu-i convine, n-are ce face. Mie-mi place ceapa și usturoiul. Chiar dacă zace în mine mirosul puturos. Oricine ar fi nu poate să-mi schimbe obiceiul, deoarece e unul foarte sănătos. Iubitule, ce miroase așa de bine? Am mâncat ceapă. Mai ai și pentru mine? Aseară am fost pe afară să iau ceva de înfulecat la șaormerie. Băiatul ce vinde m-a întrebat: Cum să-ți fac shaorma, frate? Cu de toate? mai mult sos de usturoi, dacă se poate. Normal că se poate, frate. Ce să fac acum? Mirosul nu iese din mine. Fete, am să-i spun că dacă nu-i convine, n-are ce face. Mie-mi place ceapa și usturoiul. Chiar dacă zace în mine mirosul puturos. Oricine ar fi nu poate să-mi schimbe obiceiul, deoarece e unul foarte sănătos. Iubitule, ce miroase usturoi? Shaorma. Pentru amândoi, nu? Chiar în această seară mă întâlnesc cu amicii mei, cântăm la chitară și-o luăm tare pe ulei. Și pentru ca nimeni să nu se ia de noi, am mâncat cu toții înainte ceapă și usturoi. Dacă și tu vrei să faci parte din mulțime, te rog să mă urmezi și să cânți acum cu mine. N-aveți ce face, mie-mi place ceapa și usturoiul. Chiar dacă zace în mine mirosul puturos. Oricine ar fi nu poate să-mi schimbe obiceiul, deoarece e